Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Pentru cei care doresc o etalare personală, găsiți detaliile în descrierea videoclipului, unde mă puteți contacta. Bun, dar să începem cu prima variantă. O să o pun puțin aici, da? Și să începem etalarea noastră cu prima variantă. Hai să vedem. O să împart întâi în 5. Ok, o să încerc cumva să fac să se vadă mai bine. Da? Ok, așa. 1, 2, 3 și 4 și 5. Ok. Hai să vedem. Ce vor să ne spună cărțile pentru voi. O să pun din mai multe pachete și vedem rezultatul. Wow. Se pare că avem niște cărți care se grăbesc să ne spună câte ceva, dar vom afla imediat ce vor să ne spună. Hai să vedem. Să știți că acest videoclip are valabilitate, să zicem așa, nu chiar neapărat valabilitate, dar lucrurile pe care le veți afla se vor întâmpla în 3 luni de zile de când vedeți acest videoclip. Este ca și acest videoclip cumva este destinul vostru în următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem pe partea de iubire ce se va întâmpla în următoarele 3 luni de zile. Așa. Vreau să pun cumva cărțile să se vadă. Bun. Aici mi-e foarte clar că pe partea de iubire voi în acest moment cred că încercați să aveți un echilibru, încercați să păstrați o situație de complezență, aș putea spune, cu o persoană care în acest moment este la distanță față de voi sau care s-a distanțat față de voi sau poate că voi v-ați distanțat față de această persoană pentru a vedea reacția persoanei. Ca și zodii, aici pot să spun că este zodia Balanță, Vărsător, Scorpion, Săgetător, Berbec, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii, zodia Pești, da? Ce pot să spun este faptul că acum, pentru voi, această relație, această situație, indiferent sub ce formă este ea, este o situație destul de confuză. De ce? Pentru că aici mi este foarte clar că unul este căsătorit, dar este posibil să aibă și mai mult, nu doar că este posibil, dar mai mult ca sigur, cel puțin, mă scuzați, cel puțin filtrează și cu alte persoane. Chiar dacă încearcă să vă spună că este doar o simplă prietenie sau vorbește doar în scop de colegialitate și așa mai departe. Însă, aici trebuie să fiți destul de atente. De ce? Pentru că, chiar dacă sunteți la distanță de această persoană, în următoarele 3 luni de zile, această persoană vine pe ascuns la voi. Vine într-un moment în care voi nici nu vă mai așteptați, vine
Pentru că această persoană, chiar dacă nu pare, vă urmărește de la distanță. Această urmărire poate să fie prin intermediul rețelelor de socializare, dar poate să fie și prin intermediul prietenilor comuni. Aici, dacă cumva voi sunteți în această situație, sau voi să mai zicem așa, voi ați creat această situație de trio, e adevărat că sunt puține cazurile, dar există, să știți că în următoarea perioadă, adică în următoarele 3 luni de zile, această situație de trio va ieși la iveală, va ieși la suprafață. Bun. Ce pot să mai spun aici este faptul că, într-adevăr, această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă, pentru că chiar dacă vorbim despre destin, cu siguranță aveți în minte o persoană care, să zicem așa, predomină destul de mult în mintea voastră, da? Este o persoană care dorește să dețină controlul asupra voastră, asupra a tot ceea ce vă înconjoară pe voi. Este o persoană destul de posesivă, o persoană destul de dominatoare. Dar în același timp, această persoană cumva are pretenția de fidelitate, de a nu fi înșelată în iubire, înșelată, dar de fapt face exact ceea ce spune că nu i-ar plăcea să îi se facă. Peste 3 luni de zile aș putea să spun că aici cumva norocul îi de partea voastră, în sensul că dacă vreți într-adevăr să mai continuați relația cu această persoană, da, această persoană se reîntoarce la voi, așa cum am spus, o să vă caute într-un moment în care vă așteptați cel mai puțin și da, puteți să continuați relația cu persoana respectivă sau dacă nu vreți să continuați relația cu persoana respectivă, niciun fel de problemă, apare o iubire nouă în viața voastră, o iubire mult mai benefică și aș putea să spun chiar că este o iubire destinată. Dar bineînțeles că fiecare dintre voi procedează așa cum își dorește. Fiți atenți la ziua de 5, ziua de 12, în următoarele 3 luni de zile, pentru că aceste zile cred că vă dau anumite semne ca să vă dați seama care este de fapt destinul vostru, care este de fapt persoana care trebuie să apară în viața voastră sau nu neapărat care este persoana, dar cel puțin pot fi niște indicii cam cum este persoana respectivă. Indiferent de situația pe care o aveți, așa cum am spus, în acest moment, totul este în partea voastră. În următoarele 3 luni de zile, lucrurile se întâmplă în favoarea voastră. Chiar dacă vi se pare că lucrurile uneori merg pe dos, merg tot în favoarea voastră, în sensul că voi trebuie să înțelegeți anumite lucruri în ceea ce ține de această relație pe care o aveți în acest moment sau pe care ați lăsat-o în urmă nu cu foarte mult timp, o relație care v-a creat destul de multă confuzie, o relație în care v-ați simțit destul de constrânse, izolate, o relație în care parcă nu ați fost în elementul vostru. Iar acum v-ați cam îndepărtat de această persoană. Ați bănuit, poate, sau încă bănuiți că această persoană v-a înșelat sau vă înșeală și ceea ce bănuiți voi este adevărat. Bun, hai să trecem mai departe, tot la varianta numărul 1, dar așa cum am spus, pentru că este... Hai să vedem și celelalte cărți ce ne mai spun pe partea de carieră, da, pentru că avem aici și cariera. Bun, hai să vedem partea de carieră în următoarele 3 luni de zile. Pe partea de carieră trebuie să fiți un pic atenți la un șef al vostru. Într-adevăr, este o persoană destul de toxică. Este o persoană care aveți impresia că e mereu cu nu în brațe. Acest șef pare destul de distant, dar vă urmărește din umbră, vă urmărește în ceea ce faceți voi și chiar va veni cu o anumită
propunere la voi, doar că un pic de atenție. De ce? Pentru că din cauza că, vedeți, vi se pare acest șef a fi distant, a fi rece, a fi dur, a fi rău, a fi mai știu eu cum, în sens negativ, s-ar putea să-i respingeți oferta pe care vă face. Bineînțeles că sunt și alte persoane care vor sta la pândă și abia vor aștepta să afle că voi ați respins oferta respectivă, ca mai apoi să vă ia locul. În momentul în care veți afla că v-a luat altcineva locul, o să vă pară rău, dar știți cum se spune, dacă nu sunteți atenți din timp, pierdeți ocazia. Mai apoi, după urmăriți din umbră să vedeți exact ce se întâmplă, dacă persoana respectivă renunță sau nu, dar de renunțat până la urmă va renunța și tot voi veți fi pe locul respectiv, dar destul de greu, adică nu va fi o situație care să se întâmple de la o lună la alta sau mai știu eu cum, ci chiar de la ani la ani, adică poate să dureze inclusiv și 3 ani minim sau 13 ani până să mai aveți această ocazie. Deci aici un pic de atenție pe partea de carieră în următoarele 3 luni de zile la ocaziile care vi se ivesc. Bun, să mergem mai departe la partea de sănătate. Pentru următoarele 3 luni de zile. La partea de sănătate văd că voi aveți o oarecare intuiție cu o anumită zonă a corpului care vă face probleme și cumva intuiți cam ce se întâmplă și ce urmează să se întâmple, dar aici și un pic de atenție. De ce? Pentru că uneori exagerați din acest punct de vedere. Pe lângă asta văd că voi mai mult vă axați pe partea de iubire decât pe partea de sănătate. Și mai aveți un viciu care vă afectează sănătatea, un viciu care vă face rău. Acest viciu, bineînțeles, poate să fie, nu știu, poate beți prea multă cafea, poate fumați prea mult, poate, voi știți fiecare dintre voi ce vicii aveți, însă lucrurile se vor rezolva dacă renunțați la viciile respective sau cel puțin măcar le mai reduceți, pentru că s-ar putea în următoarele 3 luni de zile să aveți parte de o situație mai neplăcută din acest punct de vedere al sănătății, nu neapărat că aveți voi, dar se poate întâmpla să auziți cum o altă persoană are cam aceleași simptome ca și voi, dar a ajuns poate la operație sau cine știe în ce ipostază și cumva asta pe voi vă va șoca și chiar vă va speria. Dar ce este bine aici este faptul că aveți o prietenă lângă voi care știe să vă susțină, care știe să vă explice și să vă îndrume și să ajungeți, din punctul meu de vedere, la doctor în timp util și lucrurile să meargă din ce în ce mai bine, dar odată cu această situație veți învăța să vă iubiți mai mult pe voi decât să aveți mai multă grijă de persoanele din jurul vostru, mai ales de persoanele care sunt destul de toxice pentru voi. Bun, dar hai să mergem mai departe la partea de familie pentru următoarele 3 luni de zile. Bun, aici la partea de familie se pare că unele dintre voi chiar să rămâneți însărcinate în următoarea perioadă, să fie o sarcină imprevizibilă, nu ceva planificat, nu ceva la care să vă așteptați. Se poate întâmpla ca să fie ceva pe nepusă masă, cum se spune, dar odată cu această sarcină, automat vor apărea diverse transformări în viața voastră, diverse schimbări. Acolo unde nu vorbim despre o sarcină, putem vorbi despre
schimbări destul de imprevizibile în ceea ce ține de viața de familie. Da, pot exista și divorțuri, pot exista și împăcări, da, deci pot fi tot felul de astfel de situații. Acum depinde de la caz la caz, mai ales acolo unde în familia voastră există măcar un semn din zodie de foc sau zodia vărsător. Sau o zodie de aer, da, poate să fie orice zodie de aer. Văd că există multe vești pe partea de familie. Este, pentru cei care așteptați o moștenire sau așteptați niște bani pe care poate i-ați dat împrumut, acei bani se vor întoarce la voi. Este o sumă de bani destul de neașteptată sau poate că așteptați, nu știu, rezolvarea unei situații, la fel. Ceea ce ține de partea de rezolvări vor fi destul de bune și destul de avantajoase pentru voi. Aici doar, așa cum am spus, acolo unde trebuie să se întâmple divorțul și le-ați amânat, acum se pare că se va întâmpla, dar nu mai este vorba de ceva care e planificat, ci este ceva care apare destul de imprevizibil. Dar bineînțeles că pot și apărea și împăcări la fel de imprevizibile sau chiar relocări cu casa, să vă mutați, să vă cumpărați o casă, poate primiți acești bani de moștenire, așa cum am zis, și vă cumpărați o casă, o mașină, nu știu, ceva de acest gen, sau pur și simplu întâlniți o altă persoană și vă mutați cu persoana respectivă în altă parte. Da? Deci poate să existe și o astfel de situație. Bun, să mergem mai departe. Acum totuși să vedem per general și să tragem și o concluzie. Și vom trece și la varianta numărul 2. Bun, haideți să vedem per general. Da? Deci, per general, din nou ne apare faptul că veți avea parte de lucruri imprevizibile în următoarele 3 luni de zile, dar aceste lucruri imprevizibile sunt cumva în cazul vostru binevenite. De ce sunt binevenite? Pentru că dacă nu ar apărea aceste lucruri imprevizibile, voi nu ați avea puterea necesară să faceți schimbările care ar fi trebuit să le faceți de foarte mult timp. Aici văd că foarte vizate persoanele cu ochi albaștri sau ochii căprui, dar bineînțeles că pot fi și alte persoane. Dacă așteptați o anumită persoană să vă facă o vizită, aveți grijă pe cine doriți să vă facă vizita, pentru că chiar va veni în vizită. Aveți cumva o anumită putere de manifestare sau, mai bine spus, atrageți cumva persoana respectivă la nivel telepatic. Deci, da, aici poate să fie și o astfel de situație. Și în foarte multe cazuri, să știți că în următoarele 3 luni de zile apare această posibilitate inclusiv de căsătorie. Chiar dacă acum o să spuneți că nu există această posibilitate, că sunteți singură, că nu cunoașteți pe nimeni sau ceva de acest gen, în următoarele 3 luni de zile veți întâlni această persoană alături de care veți rămâne. Și da, așa cum am spus și puțin mai devreme, există și această posibilitate în unele cazuri să rămâneți însărcinate. Deci, un pic de atenție din acest punct de vedere, pentru că, din câte văd, așa cum am spus, această sarcină nu este una planificată, ci este una care pur și simplu se întâmplă. Bun, dar să trecem și la varianta cu numărul 2. Da? Ok, haideți să vedem și pentru cei de la varianta cu numărul 2. Următoarele 3 luni de zile pentru varianta numărul 2. Hai să vedem. Următoarele 3 luni de zile pentru varianta numărul 2. Așa. Ok.
și la voi se pare că aici aveți o femeie, îs două femei, aș putea să spun, una mai în vârstă și una mai tânără, care cumva vă urmăresc de la distanță, vă urmăresc pașii, ce faceți, cum faceți, de ce și așa mai departe. Bun. Hai să vedem următoarele 3 luni de zile. Bun. Pe partea de iubire, hai să vedem pe partea de iubire care este situația în următoarele 3 luni de zile. Se pare că și la voi seamănă puțin a doua variantă cu prima, în sensul că și aici se întâmplă lucruri destul de imprevizibile din partea unei persoane, dar mai ales în unele situații că puteți avea parte de o sarcină sau să aflați că cineva a rămas însărcinată, cineva apropiat vouă, dar în același timp pe partea de iubire ai un pic de atenție. De ce? Pentru că persoana de lângă voi este o persoană destul de geloasă, este o persoană destul de posesivă. Într-adevăr, poate să fie vorba și din alt punct de vedere că este o persoană destul de fidelă din punctul ăsta de vedere al iubirii, dar este prea posesiv sau prea gelos pe voi, pe ceea ce simte pentru voi și cumva are impresia că orice persoană care se uită la voi sau orice persoană care vorbește frumos de voi înseamnă că trebuie să-și facă griji. Este aș putea spune chiar o gelozie disperată, dar nu este cazul. Doar că un pic de atenție că de aici urmează tot felul de certuri, tot felul de discuții. Această persoană, chiar dacă aveți un copil împreună, este gelos sau geloasă inclusiv pe copilul pe care îl aveți și este posibil să recurgă un pic, să facă niște gesturi care nu sunt tocmai drăguțe. Da, deci aici lucrurile sunt imprevizibile sau în momentul în care îi spuneți că ați rămas însărcinată, este posibil să reacționeze destul de dur. Iar acolo unde nu e vorba de copii, se poate întâmpla să ziceți că vreți să vă schimbați locul de muncă sau să schimbați ceva, iar această persoană este geloasă pe succesul vostru, este geloasă pe ceea ce puteți voi, în ce puteți voi avea succes în următoarele 3 luni de zile. Hai să vedem pe partea de carieră, că dacă tot cumva și văd că la voi și iubirea e legată de carieră, hai să vedem și aici ce... Da, aici mi este foarte clar că această persoană cu care sunteți împreună, poate să fie vorba și de o persoană cu care sunteți căsătorită, își dorește ca voi, din punctul meu de vedere, cumva să rămâneți acasă, să rămâneți în anonimat, să vă izolați, să fiți casnică și cam atât, pentru că este o persoană prea geloasă și un pic de atenție aici. De ce? Pentru că această persoană, chiar dacă nu sunteți căsătorit sau căsătorită cu această persoană, e dispus să facă și acest pas, dar doar din motivul de a vă avea cât mai mult sub observație, de a vă izola cât mai mult de restul persoanelor. La voi, într-adevăr, cumva, din cauza acestei persoane, lumea se schimbă totul în jurul vostru în următoarele 3 luni de zile și chiar vă veți simți destul de blocate lângă această persoană și nu veți ști cum să ieșiți din acest blocaj. Aici este nevoie să aveți suficientă putere, suficientă tărie de caracter încât să mergeți mai departe. Pe lângă asta, văd că în relația cu această persoană vă simțiți destul de singură și cumva vă simțiți ca și cum nu sunteți
destul de înțeleși, înțelese în ceea ce vă doriți voi, în ceea ce vreți voi să faceți pe mai departe. Cu toate că se poate întâmpla ca aici voi să vreți să vă axați mai mult pe carieră, doar că această persoană nu a înțeles până în acest moment acest lucru. Hai să mergem și mai departe, să vedem partea de sănătate pe următoarele 3 luni de zile. Partea de sănătate la voi este aici mai mult ceea ce ține de gândurile voastre, de stresul vostru zilnic, de ceea ce faceți voi. Cred că mai mult sunt lucruri pe care le faceți repetitiv. Nu cred că ați mai făcut ceva nou în ultima perioadă și este posibil să vă simțiți obosite, plictisite de ceea ce faceți în viața de zi cu zi și cred că este nevoie de o schimbare pentru că vă stresați prea mult. Aici nu vorbim de faptul că sunt probleme de sănătate, pentru că nu văd astfel de situații, doar că aici aș putea să spun că mai mult vă simțiți lipsiți de energie decât că ar fi anumite probleme de sănătate. Dar este bine și chiar vi se recomandă să faceți anumite călătorii, plimbări pentru a ieși din starea respectivă. În rest, nu văd probleme pe partea de sănătate la voi. Da, pot să mai fie mici dureri de cap sau, nu știu, dacă aveți fluctuații de tensiune, dar nimic grav sau nimic care să iasă foarte mult în evidență. Hai să vedem pe partea de familie. Aici, la partea de familie, văd că vă simțiți destul de confuze, însă este nevoie să luați hățurile în mâini, cum se spune, și să faceți anumite schimbări, pentru că este momentul schimbărilor pentru voi, la partea ce ține de la partea de familie și chiar dacă aceste schimbări vi se par puțin greoaie, vi se par puțin cumva fără un rezultat pozitiv, să știți că rezultatul este pozitiv, dar nu este, această schimbare nu vine foarte ușor. Aveți impresia că tot ce faceți cumva cum merge racul înapoi, nu înainte, însă o să vedeți și rezultatele destul de rapid. Veți afla tot felul de mesaje, aici un pic de mesaje, la partea de mesaje este posibil ca în următoarele 3 luni de zile ca cineva din familia voastră să decedeze și voi mai apoi să primiți poate o notificare cum că ați moștenit persoana respectivă sau poate că deja persoana respectivă a decedat, dar încă nimeni nu a făcut succesiunea și de fapt o să primiți o notificare poate de la un notar cum că persoana respectivă și-a lăsat bunurile pentru voi. Voi încercați cumva să... Poate această persoană este foarte distantă față de voi în acest moment, poate voi nici nu ați știut de existența acestei persoane, se poate întâmpla și o astfel de situație și să vă gândiți, dar totuși de unde este persoana asta, cum de s-a gândit la mine și așa mai departe. Poate să fie vorba inclusiv de o persoană străină, nu neapărat din familia voastră, dar ideea este că voi veți primi o moștenire de la această persoană, veți moșteni ceva, veți primi vești care cumva, așa cum am spus, vă schimbă viața de familie în bine. Hai să vedem și mai departe, per general, la voi. Așa, hai să vedem. Din nou, partea de confuzie, din nou avem că lucrurile se întâmplă destul de imprevizibil, sunt lucruri la care voi nici nu vă așteptați sau cel puțin nici măcar poate nu visați la aceste lucruri. Sunt foarte multe știri și vești pe care le veți primi de la distanță. Veți avea un admirator secret și chiar
De ce nu? O parte dintre voi este posibil chiar să visați la poate sunteți într-o relație cu cineva și până în acest moment persoana respectivă nu a făcut pasul decisiv, nu a făcut cererea în căsătorie sau ceva de acest gen, dar urmează să o facă. De ce? Pentru că, așa cum am spus, la o parte dintre voi poate fi vorba de apariția unui copil sau poate că intervin alte lucruri și cumva e nevoie de să faceți și acest pas al căsătoriei. Dar bineînțeles că nu în toate cazurile vorbim despre copii, despre nașterea unui copil, mai pot fi și alte situații care pot apărea. Chiar dacă în acest moment multe lucruri vi se par destul de confuze, în legătură cu această relație, în legătură cu această persoană, poate aveți confuzie în legătură cu viața voastră, ce vreți să faceți pe mai departe pentru voi personal, în aceste 3 luni de zile lucrurile se vor clarifica destul de mult pentru voi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!